Stai, nu da scroll, nu ignora acest mesaj. De ce? Pentru că ești direct implicat și afectat de ceea ce urmează să-ți arăt în următoarele materiale. Este crucial să descoperi ce s-a petrecut cu Floreștiul în ultimii 4 ani. Sunt Nicu Marcu, membru fondator al platformei organizației civice Federația Asociațiilor de Proprietari Florești, iar în cadrul podcastului civic numit Pe mâna cui vom da Floreștiul, veți afla despre cum proiectele destinate comunității din Florești sunt blocate de către administrația publică locală condusă de primarul Bogdan Pivariu, membru PNL Florești. Veți afla cum politica interferează cu serviciile oferite de operatorul de salubritate, afectând cetățenii prin aplicarea unor taxe mai mari nejustificate pentru gestionarea și colectarea deșeurilor menajere. Veți afla despre incompetența funcționarilor din primărie și poliția locală plătiți din banii voștri publici, care prin acțiunile lor de incompetență lezează drepturile cetățenilor și cauzează prejudicii întregii comunități. Veți afla despre modul în care anumiți membri PNL din Consiliul Local Florești sunt protejați de către funcționarii publici cu funcții de conducere din cadrul primăriei Florești pentru acțiunile ilegale pe care le comit și în spatele cărora se află primarul Comunei Florești, Bogdan Pivariu. Veți afla despre cum sunt catalogați locuitorii din Comuna Florești de către Mandi Alexandru Cristian, directorul executiv al Poliției Locale din Comuna Florești, om numit în fruntea instituției de către primarul Bogdan Pivariu. Veți afla care sunt interesele și avantajele financiare obținute indirect din proiectele imobiliare aprobate cu votul majorității membrilor PNL din Consiliul Local Florești și care sunt repercursiunile acțiunilor acestora asupra comunității floreștene. Veți afla cum autoritățile locale și angajații primăriei Florești, împreună cu primarul Bogdan Pivariu, au încercat să reducă la tăcere Federația Asociațiilor de Proprietari Florești, aplicând aceste amenzi ilegale în valoare de mii de lei, doar pentru că a intervenit în apărarea drepturilor cetățenilor și a exercitat presiune asupra funcționarilor primăriei pentru aplicarea corectă a legii în cazul unor consilieri locali. Mai mult, în cadrul emisiunii de podcast live vor fi prezenți oameni importanți din comunitatea floreșteană care au puterea de a schimba în bine viitorul comunității noastre, invitați precum membrii ai Consiliului Local Florești, viitor candidați pentru funcția de primar, foști lideri politici locali care își vor expune public soluțiile și proiectele pentru a salva Floreștiul din impasul economic și urbanistic în care se află în momentul de față datorită partidului politic PNL condus de actualul primar Bogdan Pivariu. Amintește-ți un lucru esențial: democrația devine nocivă pentru societate atunci când membrii unor organizații politice, ori oameni cu interese financiare, ori persoane corupte merg la vot în locul tău pentru a influența în favoarea acestora decizia politică, în timp ce tu stai acasă, privești și te complaci în această situație. Toți cei care merg la vot pentru interesele lor politice și financiare vor câștiga, în timp ce tu vei pierde și de această dată. Vor putea salva viitorii candidați Floreștiul din impasul economic și urbanistic în care zace de ani de zile? Întrebarea este simplă. Pe mâna cui vom da Floreștiul? Nu uita, răspunsul este la tine. Dacă nu vrei să te lași păcălit în următorii 4 ani de promisiunile politice ale administrației publice locale din Comuna Florești, te invit să vizionăm împreună seria unui podcast civic exploziv numit Pe mâna cui vom da Floreștiul, un podcast realizat cu sprijinul Federației Asociațiilor de Proprietari Florești, în cadrul căreia vei putea descoperi ce s-a petrecut în ultimii 4 ani în Comuna Florești. Pe 9 iunie 2024, mergi la vot, fii responsabil și nu lăsa democrația să devină nocivă pentru tine și copiii tăi. Rămâi alături de FAPF, organizația de care fiecare proprietar are nevoie. Prezentul podcast are ca scop pregătirea și informarea cetățenilor despre modul în care funcționează sistemul social-politic, precum și creșterea responsabilității morale și etice acestora, în vederea protejării și promovării intereselor comunității floreștene din județul Cluj.
Bună seara, dragi floreșteni, stimați proprietari din toată țara. Astăzi i-am invitat alături de mine pe domnul Flaviu Udrea și Daniel Meze, viitori candidați la Primăria Florești pentru funcția de primar și viceprimar al Comunei Florești. În primă fază ne întrebăm pe mâna cui vom da Florești. Și aici aș vrea să-i las pe invitați să se prezinte în fața dumneavoastră, așa cum sunt ei, ca să-i cunoașteți cât mai bine. Domnul Flaviu. Mulțumesc, domnul Marco, bună seara tuturor, mulțumesc pentru invitație, în primul rând. Sunt un floreștean la fel ca toți ceilalți. Practic, am o experiență de 15 ani în domeniul vânzărilor directe, lucrez ca și manager în domeniul vânzărilor de servicii ITNC. Sunt consilier local în Florești și am ajuns din postura de tată, dar și din postura de simplu locuitor să mă lovesc de aceleași probleme cu care se lovesc toți floreștenii în fiecare zi. Ce am făcut diferit, probabil a fost că în loc să stau doar și să mă plâng de probleme, am decis să acționez și am făcut un pas pentru a mă implica în zona politică. Am candidat și în anul 2020, atunci am ieșit pe locul 2 și acum sunt mai mult decât convins că avem nevoie de o schimbare reală în Florești și de oameni competenți în funcții publice. Ăsta e motivul pentru care am decis din nou să intru în cursa electorală. Îți mulțumim. Domnul Daniel Meze, vreau să fac o paranteză aici. Eu mă cunosc cu Meze cam din 2018. Am susținut campania civică. La un moment dat, fiecare merge pe drumul său, adică el a luat partea politică, eu am rămas tot pe partea civică. Chiar dacă ne cunoaștem, să nu aveți impresia că îl tutuim cumva pe dânsul, este la fel de responsabil ca și domnul Flaviu Udrea. Nu există nicio diferență între ei doi și aș vrea să-i dau cuvântul astfel încât să se prezinte în fața floreștenilor. Bună seara, Nicu Marcu, bună seara, dragi floreșteni, bună seara, Flaviu Udrea, colegilor care ne ajută să transmitem acest live. Mulțumesc mult, în primul rând, că faci aceste emisiuni, pentru că ducem lipsă de tot ce înseamnă în Florești, de dezbateri, de moderări, de emisiuni, de schimburi de idei, de soluții. Și nu numai în Florești, și în Cluj-Napoca vedem că este o problemă cu ce înseamnă dezbaterile între candidați. Avem un primar în funcție care nu vrea să vină la dezbateri și aici în Florești cred că vom avea aceeași problemă. Primarul în funcție nu vrea să vină la dezbateri și e nevoie, pentru o societate democratică trebuie să dezbată anumite idei. Deci îți mulțumesc că faci aceste emisiuni. Da, am colaborat, la un moment dat dumneavoastră s-au despărțit, dar asta nu înseamnă că nu putem colabora din nou și nu putem să ne unim eforturile pentru a duce Florești pe un drum bun. Acum despre mine, am 40 de ani, locuiesc în Florești din 2017, m-am implicat în 2017 în a încerca să punem presiune pe administrația publică locală să mai ne rezolve din probleme și o să discutăm despre ele și despre soluțiile pe care le propunem. Am candidat în 2020, eu am și pe locul 4, Flaviu a fost pe locul 2. Mi-am dat seama că acum, în anul 2024, trebuie să ne unim eforturile dacă vrem să facem o schimbare în bine. Am făcut această alianță sudată. Eu candidez locul 2 pe lista de consilieri locali ai alianței USR plus ARI. Iar dacă vom avea, și eu sper și sperăm că vom avea o majoritate de 11 consilieri locali, voi deveni viceprimar. Dar cel mai important este să-l avem pe Flaviu Udrea primar, pentru că asta este garanția că vom avea o schimbare în bine Florești. Deci ne garantați acest lucru. Categoric. Este ok. Bun, acum că avem prezentarea invitaților și viitorilor candidați, vom începe cu al doilea punct și anume ce proiecte ne pregătiți pentru noi floreșteni. Ca să știm pe mâna cui vom da Florești. Și aici aș vrea să înceapă domnul Flaviu Udrea.
trebuie să spunem că avem probleme în Florești pe care, cu siguranță, tot ce vom zice noi despre problemele pe care le discutăm în seara asta nu sunt noutăți pentru Florești. Sunt lucruri de care ne lovim cu toții în fiecare zi, traficul, aglomerația și așa mai departe. Adică sunt lucruri de la lipsa locurilor în școli, grădinițe, creșe, la urbanismul haotic și, cum ziceam, transportul, problemele pe care le avem. Acum, noi avem un program politic care e structurat pe mai mulți piloni și ar fi bine să le luăm cumva structurat pe ce înseamnă fiecare zonă pe care ne Chiar vă rog. ocupăm. În zona de transport, ne uităm la tot ce înseamnă partea de infrastructură și nu numai că suntem conștienți, dar știm că avem nevoie să facem mai multe drumuri de legătură cu Cluj-Napoca, cu comunele învecinate și cu satele aparținătoare, evident că avem lucruri pe care le putem face în zona asta de infrastructură. Avem nevoie să legăm mai bine aceste microcartiere ale Floreștiului, pentru că, evident, suntem la acel nivel la care nu mai putem să discutăm despre nevoile primare ale unei comune, ci discutăm despre o comună care de fapt este un UAT la nivelul județului Cluj, care este numărul 2 ca și număr de locuitori după municipiul Cluj-Napoca. Trebuie să ne uităm la ce putem să facem și să îmbunătățim partea de transport public, unde clar că pornind de la stațiile de autobuz, care în momentul de față, dacă ne uităm numai la strada Avramiancu, de exemplu, ce înseamnă să aștepți autobuzul și să fie la un interval, să fie la 30-40 de centimetri de mașinile care circulă cu viteză pe un drum național, ei bine, asta nu se poate, nu e normal să fie așa. Aici vreau să fac o paranteză și vă dau dreptate în sensul în care trebuie să luăm în calcul că sunt foarte mulți copii care fac naveta. Da? Iar în sensul ăsta consider că viața lor este oarecum pusă în pericol. Nu, așa să înțeleg. Acest lucru va trebui rezolvat ca și punct cât mai prioritar pentru Evident, Floreșteni. e nevoie de transport școlar înspre și dinspre Cluj-Napoca. Asta e un punct important pe care noi îl avem în programul politic. Tot la zona de transport ne uităm la ce înseamnă implementarea transportului de noapte în Florești. Pentru că aici trebuie să menționăm un aspect. OSR a avut o petiție care a fost semnată de peste 2500 de floreșteni care ne-au cerut, insistent, lucrul ăsta, ne-au cerut să implementăm transport de noapte pentru că este o nevoie reală. Sunt oameni care au un program de muncă care nu le permite să folosească în timpul zilei doar mijlocul de transport comun pentru a merge la muncă și a se întoarce înapoi în Florești. Și atunci, de la nevoile existente, noi am pornit o astfel de campanie, însă ne-am lovit de un zid politic în actualul Consiliu Local. Aș vrea să menționați despre care partid local este vorba. Ca să știm și noi, adică... Foarte simplu, structura Consiliului Local astăzi în Florești este în felul următor. Avem 19 consilieri locali, USR are 7 consilieri locali și este în opoziție. Practic, majoritatea, restul consilierilor sunt 10 de la PNL și 2 de la UDMR. Asta e să înțeleg că PNL-ul și UDMR-ul n-au fost de acord cu chestia asta. N-au fost de acord cu asta, dar n-au fost de acord și cu alte proiecte pe care noi le-am propus de-a lungul anilor în Consiliul Local, proiecte pe care noi le-am propus ca și amendamente la bugetul local, în condițiile în care ne uităm, suntem într-un scenariu în care rămânem cu bani necheltuiți în fiecare an, ceea ce nu e normal, pentru că noi am putea să folosim banii ăștia în interesul nostru, al tuturor, al cetățenilor. Am putea să construim școli și aici, iarăși, dacă tot am ajuns la problema legată de transportul pentru elevi, suntem în situația în care trebuie să rezolvăm transportul pentru elevi dinspre Florești și Cluj-Napoca, pentru că trebuie să spunem drept, nu avem destule școli aici, unde noi locuim. Da, avem peste 8.000 de copilași. Sunt peste 8.000 de copii. Din care cel puțin 7.300 sau până 7.000 fac naveta către Cluj. Eu am discutat în trecut cu domnul Bogdan Pivariu, actualul primar, și am propus un lucru. Ca copiii care fac școală în Cluj-Napoca să aibă autobuze speciale care să-i transporte în mod prioritar
către școală, pentru că nu putem scula copiii la 5 dimineața să ajungem pe 7 la școală. Și atunci eu am spus așa, domnul Bogdan, luați autobuzele, faceți un șir de autobuze, faceți o escortă, așa cum se întâmplă, cum ați văzut la meciurile de fotbal, da? Dacă o echipă de fotbal poate fi escortată până nu știu unde, la fel și poliția locală ar putea să înșire vreo 5-6 autobuze pe banda a treia, de sens către Gilau, să ducă copiii la școală, îi lasă jos în 2 ture, i-am dus pe toți. Sau 3 ture, sau 4 ture. Și atunci, automat, probabil și traficul în Florești ar fi scăzut. În contextul în care nu avem astfel de idei, adică prioritare pentru educație, deja devine o problemă. A zis că face, au trecut 4 ani. Știți ce doare cel mai mult? A stat 4 ani de zile și s-a uitat la terenul de pe strada Catanelor și proiectorii trebuie să știe asta. Avem un teren pe strada Catanelor unde era prevăzută o școală de pe vremea fostului primar. Era un proiect. Aici o să fac o paranteză și El era vreau să le viceprimariu. Și a stat 4 ani de zile, s-a uitat la teren și n-a făcut nimic. Vreau să le spun... Să nu facem greșeli. Fostul primar, Horea Șulea, a făcut tot haosul urbanistic din Florești. Deci, să punem bine lucrurile în schemă. Mai trebuie să punem și pe actualul primar acolo în Viceprimarul lui schemă. Șulea a fost Bogdan Pivariu. El a Exact. stat 4 ani de zile ca primar, s-a uitat, sau 3 ani și jumătate, s-a uitat la terenul de pe strada Catanelor și n-a făcut nimic cu el, dar mai mult ne-a arătat în niște poze copiate de pe internet, ne-a arătat cum va arăta o școală. Ei, pozele au rămas doar pozele pe internet, în plan fizic nu s-a făcut măcar nici fundație. Și tot așa, pentru tot ce înseamnă mămici și tătici, 3 ani și ceva a stat și s-a uitat la clădirea din Tăuți, unde a fost fosta școală, s-a uitat la ea și n-a făcut nimic. Cu câteva luni înainte de alegeri s-a gândit că poate ar fi bine să realizeze clădirea ca să facă acolo grădiniță. Dar 3 ani de zile nu i-a trecut prin minte să facă absolut nimic. E clar că avem nevoie de o schimbare în Florești. E nevoie de o schimbare de direcție pentru că dacă vom continua să mergem în aceeași zonă ca și până acum, o să ajungem să avem un Florești care va fi de nelocuit. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, așa cum spunea și Daniel, dacă în 2019 am avut un primar care ne-a prezentat niște randări cu un proiect al unei școli noi în Florești de care chiar aveam nevoie, așteptarea mea, sincer, a fost, indiferent cine urma să ajungă primar în 2020, era ca primul lucru pe care îl face să fie o prioritate zero, construcția unei noi școli în Florești. Nu s-a întâmplat asta. Și ne-am trezit în 2023, în luna noiembrie, când știu că am avut și eu o ieșire publică pe subiectul ăsta, în care avem din nou o poveste legată de niște randări, când noi avem nevoie de realizări. Și despre asta e vorba, adică avem nevoie de realizări, nu de randări. Și nu mai putem să mergem tot în ritmul ăsta, pentru că dacă lucrurile nu se schimbă, dacă noi nu începem să construim infrastructura asta educațională și școlară, și acum dacă tot am ajuns la infrastructura educațională, o să continui un pic și cu celelalte zone pe care noi le-am propus deja și în Consiliul Local Florești și care ne-au fost respinse anul ăsta la începutul bugetului. Avem așa, când s-a votat bugetul, ne-am venit cu niște amendamente. Amendamentul a fost, ok, vrem să construim ansamblu de creșe și grădinițe în zone strategice ale Floreștiului, în zona BMW, unde este nevoie acută, pentru că e clar că avem în zona Muzeul Apei. Avem nevoie în zonele care nu sunt astăzi acoperite. Practic au fost 4 zone în care noi am propus astfel de proiecte și a fost respinsă. Apoi, în zona sub cetate am propus să construim un hub educațional, practic un ansamblu care să fie și o școală, și creșă, și grădiniță, practic să fie un campus, un mini-campus școlar, pentru că teren există, soluții există, și acum trebuie să fim iarăși onești cu noi, pentru că nu mai putem să mergem din inerție să spunem, ok, nu, primăria nu are teren. Auzim povestea asta și tot ni se spune și găsim scuze ca lucrurile să nu se întâmple. Avem exemple concrete de la București, unde a fost un sector unde s-a făcut expropriere pentru a realiza școală, împreună cu parc, avem exemple din Oradea unde s-a întâmplat același lucru. Adică, dacă nu ar fi alte exemple de bune practici, și aici nu o să menționez numai primari de la USR,
Pentru că nu e vorba despre un joc politic. Adică nu e vorba despre faptul că numai un primar de la un anumit partid poate să facă lucruri. Nu, e nevoie de un om gospodar care să pornească astfel de proiecte din prima zi în care ajunge în primărie și să se asigure că lucrurile astea se întâmplă, că sunt duse la îndeplinire. Tot în zona de infrastructură educațională, că am povestit despre și am vrea să facem un club al copiilor, avem nevoie de astfel de lucruri. Avem nevoie ca după programul normal copiii să poată să aibă și activități extracurriculare aici, în Florești. Nu în Cluj-Napoca. Adică nu poți să mergi cu mașina până în Cluj-Napoca, să pierzi 40 de minute dus, întors, Mai mult. cel puțin, să pierzi timpul ăsta în trafic, în loc să-l petreci acasă, alături de cei dragi, în familie. Da, este Apropo de obositor. primarii implicați, vedeam și acum, cu câteva luni înainte de alegeri, la fel cum a fost și în anul 2020, că s-a rachetat și s-a asfaltat prima bandă pe drumul național. Nu trece prin minte nici primarului, nici domnilor de la direcția de drumuri și poduri sau cum se numește, grătarele alea pe marginea drumului unde îți rup picioarele dacă cobori din autobuz, ai grătare așa cu un spațiu între ele. Te referi la rigole. Rigol, da, cum se numește. Dom'le, nu a trecut la nimeni prin minte să spună, domnilor, hai să facem o bordură, pentru că oricum asfaltul ăla fuge că nu are bordură și trebuie să-l raschetezi și să-l asfaltezi de fiecare dată. Și ei fac asta înainte de alegeri să ne scoată că fac ceva. Nu s-a gândit dom'le primarul să zică celor de la Drumul Național, dom'le, hai să facem o bordură, locuim rigolele alea, facem alt sistem de canalizare, cred că se poate, că alte drumuri n-au rigola aia oribilă unde poți să-ți rupi picioarele. Deci sunt lucruri mărunte care le vezi zi de zi, mergând prin Florești la pas și poți să iei niște decizii pentru oameni, care nu costă, trebuie să fie doar de Bun. Pentru asta, Daniel, e nevoie de un primar care să fie pe stradă, între oameni, în timpul mandatului și nu să-și petreacă 4 ani într-un birou din primărie, că până la urmă despre asta e vorba, adică dacă tu mergi în comunitate și te plimbi pe străzi și vezi că aici e o problemă, că îți lipsește un trotuar, bun, găsești soluții. Ok, eu nu mă aștept ca toate soluțiile să fie din zona politicului și nici nu ar fi normal să fie așa. E nevoie de specialiști, da? Care vin și propun variante, iar decidentul politic alege soluția cea mai bună. Pentru că asta e practic rolul unui primar și asta ar trebui să se întâmple, așa ar trebui să funcționeze lucrurile. M-aș întoarce un pic la zona de educație, pentru că nu e un subiect epuizat. În Florești avem nevoie de o bibliotecă care să fie la standarde europene. Și avem nevoie de asta și mi se pare că suntem într-un scenariu în care pur și simplu nu pot să-mi imaginez cum nu ne gândim la nevoi primare care pot să fie relativ ușor rezolvate. Și asta e, pe de o parte, discutăm de mulți studenți care sunt aici și care ar putea, de exemplu, să folosească, să meargă la bibliotecă să-și ia anumite cărți de acolo, nu să plătească poate niște sume de bani, să poată să le ia cu împrumut. Discutăm de copii, dar discutăm și de populația adultă care are nevoie de un astfel de centru. Aici o să fac o paranteză și o să zic, da, într-adevăr, educația este principalul factor care ne va duce mai sus de nivelul la care suntem acum. În contextul în care blogăm și eu cred și sunt dur și nu trebuie să vă spărați pe mine, cred că politicul nu-și dorește o astfel de comunitate. Adică în sensul în care nu putem să ridicăm, educația este pe al 4-lea loc, interesul este mai mult notorietatea personajelor. Domnule Marco, aici cred că vă referiți la veche clasă politică și la cei care au condus până acum. Păi dacă stăm să ne uităm, cred că domnul Pivariu, și vă spun tuturor, a investit o grămadă de bani în campania, notorietatea lui, să nu-i spunem campanie, prin care s-a afișat cu tot felul de lucrări care, culmea, sunt lucruri banale care trebuie să se întâmple. Adică nu trebuie să facem reclamă la că am asfaltat un drum. Probabil că vom face o reclamă, vorba aia când a zis și domnul Udrea, deschidem o bibliotecă. Mai mult, ce vreau să vă spun, că eu am discutat aceste lucruri în 2019, înainte de a fi ales Bogdan Pivariu, ca FAPF-ul, dacă îi pune spațiul la dispoziție, va face campanie de donare a cărților a oamenilor din Florești care vor fi donate toate acelei biblioteci făcute pentru comunitate. Mai mult, am luat legătura cu clasa studențească care a zis că da, suntem disponibili ca noi studenții să donăm
cărți pentru floreșteni. Ei, nici una, dar nici cealaltă n-a fost făcută. Nici biblioteca care promitea primăria, dar nici asta care trebuia să facă FAPV, pentru că nu ne-a pus spațiu la dispoziție. Dragi oameni, noi nu avem bani să plătim sute de euro. Știți cât costă o chirie aici? La un spațiu respectiv e undeva la 2000 de euro. De unde să poată... Hai să spun ceva în legătură cu asta, pentru că eu am o editură și conduc o editură, am înființat-o din 2015. A fost probabil ne ajută dacă cu cumva mare drag fac donații de cărți, am făcut donații de cărți în mai multe biblioteci de țări din țară. Am făcut o mică donație de cărți la un eveniment. Nu o să intru prea multe detalii pentru că e un subiect sensibil. A fost un eveniment la Casa de Cultură a Casa de Cultură din Florești. Știți, poate mulți știți, există o casă de cultură în Florești. Nu prea are activități, nu prea se întâmplă nimic acolo, dar a fost la un moment dat un cetățean floreștean, vreau să-i dau numele să nu-i facă rău cumva, că nevrând i-am făcut într-un fel rău. A făcut o activitate foarte frumoasă cu copiii acolo. L-am văzut, i-am distribuit pe Facebook respectiva activitate, m-am dus și eu și am dat niște cărți cadou ca să le dea la copii. Deci nu le-am dat eu, le-am dat organizatorului ca organizatorul să le dea la copii. Nu mai a fost surprinderea să-mi spună, respectiv organizator, că nu îmi mai lasă primăria să facă acolo eveniment. Și el a mers în Mănăștur, la Cinema Dacia, în Cluj și a făcut acolo eveniment. Să vă mai spun că acum a ridicat față de inițiative, față de copii, față de cărți, față de educație. Acum că mi-ai ridicat mingea la fileu, da, am să spun și pe asta. Am zis că o voi spune mai încolo, dar dacă ai tot ridicat problema respectivă, da, și noi am vorbit cu primăria să ne pună la dispoziție Casa de Cultură, să facem training cu președinții de asociații. Credeți că s-a întâmplat lucrul ăsta? Nu. De ce nu vrea să comunice? De ce nu vrea să lucre și el vrea să fie pe tapet ca și Barbie Boy? Aici nu vorbim despre Barbie Boy, vorbim despre un funcționar public care are calitate de primar. Dacă el nu înțelege că ceea ce vrem noi să facem este în folosul comunității, și asta vă cer și vouă, ca și partide, ca și candidați, nu venim să vă luăm locul. Pentru că el probabil asta a înțeles din toată problema. Da? Atâta poate, nu poate mai mult. Nu, aici este vorba de copiii noștri. Și dacă putem să ajutăm, atunci lăsați-i. Măcar nu ne încurcați. Domnul Pivariu, asta vă transmit personal pentru că știu că mă urmăriți. Și mă urmăriți cu atenție. Domnul Flacea. E foarte important să clarificăm un lucru, pentru că dacă noi am fost în opoziție în toți anii ăștia în Consiliul Local și, cum spuneam, ne-a lovit de un zid politic, trebuie să existe un respect, în primul rând, față de oamenii care au fost votați în funcții publice. Adică dacă USR a fost prezent în Consiliul Local, înseamnă că anumiți cetățeni au decis ca noi să fim parte din ceea ce înseamnă structura Consiliului Local și ne-au votat. Deci e normal ca și proiectele acelor cetățeni să se transforme în realitate, nu doar să ne lovim de un zid politic și să avem un blocaj doar pentru că niște proiecte vin de la un partid care acum e în opoziție. Nu e normal așa. Dacă un proiect este bun pentru comunitate, și aici vă spun ce voi face eu când voi fi primar, dacă un proiect e bun pentru comunitate, nu contează culoarea politică și nu contează de la ce partid vine acel proiect. Acel proiect trebuie implementat, că noi în primul rând trebuie să punem înainte interesul cetățeanului, nu interesul partidului politic. Și asta e valabil, că povesteam și despre ce se întâmplă în primărie, despre funcționarii din primărie care... Ok, povesteam noi înainte să intrăm în live de faptul că e nevoie de niște schimbări. Da, e nevoie să nu fie neapărat oamenii cu carnetul de partid acolo. E nevoie de oameni profesioniști. Și aici lucrul ăsta se poate întâmpla prin acele standarde pe care noi le putem aduce în tot ce înseamnă administrația publică locală, standarde de performanță. Așa cum funcționează lucrurile în mediul privat, la fel trebuie să facem lucrurile și în instituțiile publice din Florești. Acum, iarăși, să fac o paranteză, pentru că ai ridicat problema funcționarilor publici. În discuția mea în 2019 cu domnul Bogdan Pivariu, i-am explicat foarte clar că e nevoie de o echipă în spatele dânsului care să poată să facă treaba. Pentru că, la urma urmei, și primariul este un simplu om, nu poate să fie atent în toate locurile.
Dar contează foarte mult să ai în spate o echipă de experți. Ei, domnul Horea Petrușulea, l-am întrebat, pentru că asta mi-a spus Bogdan Pivariu, nu m-a lăsat să fac nimic. Domnul Pivariu, nici nu v-am deranjat 4 ani de zile, tocmai din cauza asta. Ca să demonstrez că chiar dacă nu există cineva să facă presiune atât de mare asupra dumneavoastră cum a fost asupra lui Horea Petrușulea, asta n-ați fost capabil să faceți nici măcar cât a făcut celălalt. Ăsta e adevărul. Deci 4 ani de latență a fost în acești 4 ani. O latență a progresului care este explicabilă. Eu o numesc incompetență. Eu am numit de mult incompetență și am folosit acest cuvânt și la adresa fostului primar Șulea. O folosesc și la adresa actualului primar Pivariu. Eu am văzut la Oradea cum s-a dezvoltat un oraș din 2008 până în prezent cu Ilie Bolojan. Este extraordinar cum poate înflori un oraș din toate punctele de vedere. Este extraordinar cum poți să vezi centuri ocolitoare, cum poți să vezi pasaje subterane, cum poți să vezi aquapark, cum poți să vezi prelungire de linie de tramvai, cum poți să vezi parcuri industriale în județ făcute și stau și am analizat între 2020 și 2024 ce s-a făcut la nivelul județului Cluj cu Alin Chișe, la nivelul municipiului Cluj-Napoca cu Emil Boc și la nivelul Floreștiului cu Bogdan Pivariu. Este o diferență colosală între dezvoltarea Oradei, zonei metropolitane Oradea și județului Bihor, cu ce s-a întâmplat sau nu s-a întâmplat în județul Cluj, municipiul Cluj-Napoca și Florești. Deci dacă noi luăm niște modele pozitive și le avem, dacă avem bună credință, pentru că foarte mult contează buna credință. Adică cu toții știm că avem nevoie în Florești, că avem nevoie de școli, de drum, de pasaje, de creșe, de grădiniță, de parcuri, cu toții știm. Ideea este ca floreștenii să simtă cine poate să le facă asta, cine le câștigă încredere. Pentru că e chestie de pus în practică. Pentru că din gură le spune tot. Le spune Pivariu, le spune toți candidații, le spune și noi. Dar floreșteanul trebuie să simtă, dom'le, ăștia sunt cei care vor face. Și votul meu merge către ei. Și atunci putem face o schimbare în bine. Asta este crezul meu din 2011, de când am văzut realitatea floreșteană, de când l-am întâlnit pe primarul Horea Șulea în parcul Poligon, dar atunci nu era parcul Poligon, era doar așa, atunci se făcea ceva și am spus, dar nu puteți face o alee aici, să o asfaltați, să puneți niște iarbă și... Atunci m-am luat așa foarte dur și am făcut un video și un clip și atunci am intrat când am făcut un pas în ceea ce înseamnă a pune presiune pe primărie și pe primar ca să facă o schimbare în bine pentru cetățeni. Și n-am nimic cu primarul, adică cu primarul am avut, n-am nimic cu omul Șulea, n-am nimic cu omul Bogdan Pivariu. Poate ei sunt oameni ok, dar ca și oameni în funcție, ca primar în funcție, am tot dreptul, ba mai mult am și obligația ca cetățean să-i critic, să-i trag de mâine că dacă nu fac ce trebuie să fac. Asta cred că înseamnă democrație. Asta rămâne în sarcina noastră a organizației. Ideea este că să predăm toată ștafeta și noi să ne ocupăm de politică. Până la urmă e sarcina cetățenilor care vor pune ștampila pe buletinul de vot în 9 iunie. în o chestie, dragi floreșteni, să știți că nu ajunge doar ștampila, trebuie să ne mai și implicăm. Pe lângă ștampilă, asta ca să nu promovăm latența, adică în administrația publică, când vedem că ei nu se țin de promisiuni, da, e nevoie un pic să mergem în Consiliu, să-l scuturăm un pic pe Daniel, cum a scuturat și el pe alții. Și, normal, nu vei fi scutit de asta. Așa e karma, da. Dar ceea ce vreau să vă zic, mărul și laptele școlar. Eu consider că copiii ăștia sunt sătuli de atâtea mere și atâta lapte. Ce veți face cu copiii din Florești? Acum înțeleg că merea, laptea. Ce vă propuneți voi să faceți în sensul ăsta, să îmbunătățiți în primul rând, că e vorba de nutriție aici? E nevoie de implementarea programului O Masă Caldă. Încă o dată, tare ca să implementarea programului O Masă Caldă în școli. O masă caldă, da. A fost și un program la nivel național, un program pilot, da?
Trebuie să ducem lucrurile în concret. Și acum, în instituțiile de învățământ din Florești se poate face asta. Putem să facem asta, avem resurse, adică e aberant că noi povestim despre niște nevoi pe care le putem rezolva, dar rămânem cu foarte mulți bani necheltuiți și nu sunt puțini bani necheltuiți, adică ne uităm la un bugetul de anul ăsta, 220 de milioane de lei, dar rămâne cu 44 de milioane excedent bugetar din anii precedenți. Nu e normal. Sunt bani cu care s-ar fi putut întâmpla lucrurile și cumva, oricât de mult ne-am ascunde după cuvinte, în momentul în care turăm cât de mulți bani nefolosiți, e cumva și un exemplu clar de lipsă de eficiență în administrație. Despre asta e vorba. Asta trebuie să tragem ca și concluzie. Pentru că altfel banii aia nu rămâneau acolo. Noi aveam pe masă la începutul anului. Banii aia ar fi fost folosiți pentru comunitatea din Florești. Ar fi fost folosiți să rezolvi măcar niște, nu știu, te duci și vezi locurile de joacă pentru copii care, nu știu, te duci la Cetatea Fetei și vezi acolo că sunt sparte, arată într-un anume fel. Am postat și eu niște poze pe internet la un moment dat. Ok, nu e normal. Adică sunt lucruri simple care nici măcar nu necesită niște investiții majore, dar e nevoie de un om gospodar. E nevoie, ok, ne lăudăm că avem Strada Eroilor, un proiect care, ok, a durat cât a durat și s-a realizat. Dar trebuie să fim onești cu noi înșine. Eu m-am întâlnit cu foarte mulți oameni pe stradă și în perioada de pre-campanie, înainte de a începe campania electorală. Oameni care se plângeau și îmi spuneau cât e de murdară acea zonă și cât de simplu ar putea să fie rezolvată o problemă de salubritate stradală. Și atunci, ok, mie mi se pare, ori nu ai urechi să auzi sau nu te interesează problemele cetățeanului, ori ai o problemă că nu poți să le rezolvi, nu ești în stare să le rezolvi. Despre asta e vorba. Și acum, cu alte cuvinte, incompetență, tot acolo. Oricum am întoarce foaia, tot acolo ajungem. Dar aici nu vorbim neapărat de Bogdan Pivariu, ci trebuie să luăm în calcul că sunt și alți consilieri acolo. Adică nu putem să zicem, bă, domnule, Bogdan e de vină. Mă, dacă Bogdan nu poate mai mult, probabil trebuie să poată un alt consilier. Nu să zică, domnule, uite, am o problemă acolo, că totuși eu m-am uitat pe site-ul lor și am văzut că au avut interacțiuni cu oamenii, dar nu știu unde, că eu nu i-am văzut niciodată pe stradă. Și vorbim de un partid PNL care conduce Floreștiul, conduce Cluj-Napoca și conduce județul Cluj. Și atunci trebuie schimbare de esență. Singurul partid care poate face această schimbare este USR. Avem model la Timișoara, avem model la Brașov, avem model la București, la sectorul 1, la sectorul 2, avem model la Bacău. Deci se poate. PSD-ul nu va câștiga aici în Transilvania, în Florești, în Cluj-Napoca sau la nivelul județului Cluj-Napoca. USR poate să dea această variantă și clujenii trebuie să gândească care este alternativa. Pentru că prea mult a stat și domnul Boc 24 de ani în funcție. Prea mult a stat acest partid care conduce administrația publică locală. Trebuie o schimbare. Dacă nu, apa care nu curge băltește și nu mai este bună de băut. Trebuie să miroase, ha? Trebuie o schimbare. Și mulți spun, domnule, tu, Daniel, doar critici, tot spui așa, dar ce să facem? Să băgăm capul în nisip ca scrisul să ne facem că nu vedem lucruri evidente? Să ne facem că nu vedem buruienile de pe strada eroilor sau de pe alte terenuri lăsat așa de izbeliște pe picior Floreștiul, să ne facem că nu vedem mizeria aruncată la pas peste tot în Florești. Aveau o problemă niște doamne, că și o postare de Ana care a suscitat multe comentarii. Pe pori erau niște, nu știu cum să zic, la bălăriile alea, niște stuf sau ce era, de 2 metri, 2 metri și 80, cât s-a un om. Erau niște broaște acolo, ori că erau broaștele alea. Unii m-au luat la glumă, domnule, dacă stai lângă niște stuf de 1 metru și jumătate și ai bani acolo și noroi și broaște și stai în blocul de lângă, nu cred că ți-ar conveni. Nu, am postat de mai multe pe Facebook, unii floreșteni au râs sau așa, dar cert este că până s-au tăiat respectivele buruieni. Dar e nevoie să împingem noi de la spate primarul să facă lucrurile astea. Nu e normal, consilierii locali PNL nu văd aceste lucruri, nu iau inițiativa. Eu aici vreau să punctez foarte tare, adică am înțeles, Horea Șulea a fost de vină, ok, bun, toată lumea aruncă mâța în curte la Horea Șulea. Dar trebuie să ne uităm că în spatele la Horea Șulea, domnul Horea Șulea, sper să nu se supere pe mine, au stat niște oameni. De ce au stat așa?
Păi, partidul, mă scuzați, eu le spun harte. Ideea că acești oameni, eu îi numesc incompetenți, adică tu să stai la ordinul unui singur om, am înțeles, e președinte de partid, ok, dar democrația unde e până la urmă? În acel partid. Că aici e problema mare. Știi că între mine Aș vrea să dăm și Flaviu există dezbatere. Și între Lucian Contra și între alți trebuie să existe. Pentru că nu suntem pe același calapot făcut. Eu sunt mai impulsiv, da? Flaviu e mai analitic. Eu m-am avut mai mult, Flaviu gândește mai mult decât mine poate multe măsuri. Și e bine, deci ne completăm. Dar ideea că avem o dezbatere între noi, mă, cum e bine să facem? Cum e bine să abordăm campania asta? Cum e bine să facem un pian? Cum e bine să dăm un mesaj? Dar ideea este că trebuie să te consumi cu niște oameni și să asculți păreri care sunt altfel decât părerile tale. Și să tragi o linie de mijloc și să iei o decizie să mergi pe ea. Ori dacă tu ai un conducător, că e Pivariu, că e Șulea, că e Boc, că e Tișe, și toți se alinează în spatele lui și zic, da, să trăiți, așa facem, merge cu capul în gang toți, cum merge, de exemplu, cu metrou. Adică avem ministrul PSD, am văzut ieri declarații că metro este cel mai întârziat proiect din PNRR. Cel mai întârziat proiect pe fonduri europene. Eu cred că Centura metropolitană este în pom. Este în pom. Centura metropolitană. Metrou e în pom. Și noi stăm în trafic o oră și ceva. De asta stăm, domnul Boc, de asta stăm în trafic, pentru că toate drumurile către centură duc prin Florești, din partea de est, da? Din partea de est, Bistrița, Moldova, toți trec pe aici. Către autostradă. Exact. Deci toate, și mai ales că este și punctul e drum european care duce unde? Către vest, iarăși. Și atunci noi am devenit cea mai poluantă comună din România. Adică ce sacrificăm noi floreștenii pentru ce? Că unii nu vor să facă, sau nu, ei trebuiau să facă asta din 90, nu de acum 5 ani. Toți floreștenii care locuiesc pe Răzoare, Valea Gâlbăului, sunt câteva sute de metri de asfaltat să urmezi Valea Gâlbăului cu drumul Strumpion. Și nu se face. Ok, am primit o întrebare. Soluția cu escortarea copiilor la școală va fi putut pune în aplicare un astfel de proiect? Adică... E un proiect pe care, evident că îl vom lua în considerare. Dar pentru Cluj, atenție, transport, trebuie trebuie să privim toate perspectivele. Adică trebuie să ne uităm în primul rând că există un decalaj între orele la care începe elevii din Cluj-Napoca orele. Și trebuie să găsim împreună soluții. Clar că în momentul în care vom fi acolo, primul lucru pe care îl vom face va fi să ne punem la masă, să discutăm care sunt resursele pe care le avem, cu cele de la compania de transport public. Va trebui să existe în primul rând, lucrurile astea o să trebuiască puse pe masă și discutate cu propuneri și soluții concrete. Deci adică n-aș vrea acum să venim noi și să vă spunem sigur o să facem. Nu, va trebui să găsim soluția cea mai bună și asta se întâmplă discutând cu toți factorii implicați. Pentru că aici cred că e o chestie care nouă ne lipsește foarte mult în administrație. Vine un primar și spune, vă facem chestia aia. Nu, trebuie să vină specialiștii care să spună, ok, astea sunt soluțiile, avem 3 soluții pe masă. Bun, primarul, într-adevăr, este decidentul care spune, ok, mergem pe varianta asta, după aia se duce un proiect mai amplu în Consiliul Local și acolo este votat de către consilieri. Dar eu îmi doresc foarte tare ca în viitorul Consiliu Local să nu mai fim în scenariul în care am fost înainte, da? Înainte să intre USR în Consiliul Local, marea majoritate a consilierilor ce făceau? Ridicau mâna, atunci s-a semnat house-ul imobiliar, cu ochii uitându-se pe fereastră, da? Fără ca să aibă de multe ori habar, nu aveau ce votau acolo. Acum, dumneavoastră știți că stați în Consiliu. Credeți că consilierii locali din PNL sunt atât de pregătiți încât să aibă habar despre ce Eu nu pot să pun la îndoială pregătirea fiecăruia în parte, eu pot doar să văd ce votează în Consiliul Local și după asta nu sunt eu o măsură. Mergem după varianta. După asta îi evaluează cetățenii. Despre asta e vorba. Spunem puține obligat să spun cine. Să mergem pe eroilor și să întrebăm floreștenii de numele unui consilier local PNL. Să vedem dacă Haideți să fac un anunț și după aia mergem mai departe. Dragi floreșteni, nu uitați să distribuiți, pentru că e în interesul nostru.
Trebuie să știm pe cine alegem. Din păcate, nu este atât de publică situația ca al celorlalți candidați, astfel încât să aveți habar despre cine este vorba, cine candidează. Am întâlnit oameni care nici măcar nu știau de Flaviu Udrea și le-am zis, am să fac tot posibilul să fac informarea să ajungă la fiecare cetățean din Comuna Florești. Nu uitați să distribuiți mai departe, dați like, puneți-ne atenție, puneți-ne întrebări în comentarii ca să adresăm... Dacă avem niște întrebări, mare drag. O doamnă și zice să ne întoarcem la trafic și chiar și prima întrebare. Ce soluții sunt din partea dumneavoastră pentru traficul floreștean? Deci, am menționat la un moment dat, chiar la început, pentru traficul din interiorul Floreștiului, practic trebuie să interconectăm cartierele Floreștiului. Și aici este zona Muzeul Apei, care nu este conectată, de exemplu, cu zona Someșului. Și se pot face, este un drum de legătură care poate fi realizat. La fel, lucrul ăsta se poate întâmpla și dacă ne uităm între zonele care, de exemplu, Luna de sus, care poate fi interconectată mai bine cu Floreștiul. Între Tăuți și Florești, iarăși putem să găsim alte variante. Drumuri care pot să fie asfaltate și legături pot să existe. Noi acum chiar o să mergem un pic mai departe despre ce înseamnă traficul din Florești. Am propus niște studii de fezabilitate la începutul anului pentru a realiza acele pasaje subterane în zonele nevralgice din Florești. Unul era în zona primăriei Florești, unul în zona străzii Someșului, da? În zona BMW, unde iarăși e o zonă nevralgică. Sunt lucruri care pot să fie realizate. Sunt lucruri pe care noi, de ce am propus prima dată un studiu de fezabilitate? Pentru că asta e normal, să ai pe masă studiu de fezabilitate și să decizi, ok, asta se poate întâmpla, asta nu se poate întâmpla. Sper că am reușit să răspund la întrebarea. O mică completare și mai spune, cum am spus, pe sud, pe nord, pe zona Donat, un floreștean, Florin Potor, m-a dus acolo și mi-a arătat cum se poate lăți în curbă cam 70 de centimetri, un metru pe o parte și pe cealaltă parte, ca două mașini se poate să treacă una pe lângă alta. Doar că trebuie să o facă domnul Boc, pentru că e pe teritoriul administrativ al Cluj-Napoca, respectiv al intersecției unde se blochează traficul pe zona de nord. Dar totuși, primarul Privariu cu primarul Boc trebuiau să stea la o masă și să zică, dom'le, cum conectăm cele două localități? Dar sunt fer convins că primarul Flaviu Udrea cu primarul Viorel Băltărețu vor sta la masă și vor gândi soluții pentru Floreșteni și pentru Cluj, pentru că asta trebuie să se întâmple. Chiar e important să menționez aici, Daniel, pentru că noi am avut, în urmă cu câteva luni, împreună cu Viorel Băltărețu, am avut o filmare în zona Sfântul Ioan și am arătat ce soluții există pentru a putea interconecta Florești în acel nod. Practic e vorba de câteva sute de metri de drum care ar trebui asfaltat și ar însemna o nouă arteră care ar fluidiza traficul din zona Răzoare, Valea Gârboului și am putea să ameliorăm situația din timp. Clar că soluția principală de care noi avem nevoie este centura metropolitană, dar din păcate cine conduce astăzi primăria Cluj-Napoca ne-a arătat că nu e în stare să ducă lucrurile la nivelul la care ar trebui să fim astăzi. Bun, pe zona de infrastructură sunt multe care pot să fie discutate și sunt multe soluții punctuale pe care noi le-am propus. Am propus, de exemplu, pentru că povestim acum despre lărgirea de drumuri. Noi discutăm și am propus un proiect simplu pe acea, hai să spunem, centură de sud, e impropriu spus, dar există un drum de legătură. Am propus montarea unor parapeți. Am făcut asta în Consiliul Local și am propus asta pentru că e o măsură care până la urmă ține de siguranța circulației, de siguranța celor care se deplasează cu mașina, e o zonă foarte tranzitată și asta am propus-o tocmai pentru că am avut situația în care au fost accidente, mașini care au trecut, au ieșit de pe carosabil și au ajuns în acea râpă care e pe marginea drumului. Tot pe subiectul ăsta, colegul nostru Ghiță Mleșniță îmi spunea că ar fi minunat ca terenul care se escavează, pământul care se escavează de la Spitalul Regional de Urgență să fie dus, să fie consolidat, poate chiar lățit acel drum de sud, pus niște parapeți, ca să nu fie chiar așa de strâns, poate să se facă și un trotuar. Pentru că se va escava foarte mult pământ de acolo, să nu ducem pe drumul național să blocăm circulația. Poate ar fi o idee, eu spun și idei care sunt preluate de la
O altă întrebare și mă bucur că sunt foarte interesați spectatorii. Ce facem cu malurile Someșului? Pline de gunoi? Ce mai am încă? 3 întrebări, văd că tot vin, da, vă rog, ascultați și Avem dați timp, ne așezăm răspunsuri. confortabil. Malurile Someșului au fost și în programul nostru politic din 2020 un punct important. La fel se vor regăsi și acum și le veți regăsi în materiale pe care noi o să le distribuim. Pe de o parte, nu o să intru acum în subiectul salubrității, că e clar că trebuie să Malurile Someșului încă de pe vremea când era Horea Șulea primar, avea o problemă cu salubritatea acolo și e clar că asta trebuie să o rezolvăm. Deci nu fără doar și poate, e un punct în care nici nu cred că ar mai trebui să povestim despre asta, că ar trebui să se întâmple, adică lucrurile trebuie să se întâmple. Dar noi trebuie să punem în valoare Malurile Someșului și ca să le punem în valoare aici trebuie să avem așa spații de promenadă pe Malurile Someșului, care sunt pentru petrecerea timpului liber, în primul rând, dar trebuie să folosim inteligent Malul Someșului și ca și o zonă de mobilitate și de transport, pentru că putem să mergem, de exemplu, cu bicicleta pe Malul Someșului de la Florești la Cluj-Napoca și în felul ăsta să evităm actualul Avramian, care este extrem de aglomerat, trebuie să mergi cu o bicicletă la o distanță foarte mică de mașini și nu e în siguranță. Ei, pe malul Someșului, în schimb, ai avea o pistă de biciclete sigură care ar putea să rezolve. Și acum, dacă tot am ajuns la malul Someșului, ar trebui să menționăm și de zona dinspre vest, unde noi am propus punerea în valoare a deltei Floreștiului, care este o zonă cu o floră și chiar faună proprie acolo și noi putem să facem lucrurile astea. Un alt proiect care cumva se leagă în prelungirea deltei Floreștiului e chiar zona în care am propus să facem un parc acvatic, în zona de vest a Floreștiului și practic cumva să fie un parc acvatic public, așa cum avem exemplu de la Ogna Mureș, avem exemplu de la Oradea, când am povestit despre asta și avem nevoie de genul ăsta de funcțiuni aici, în Florești. Acum, nu spune nimeni că o să se întâmple peste noapte. Trebuie să începem. Și trebuie să începem toate proiectele astea, trebuie să le începem de undeva. Și o mică completare tot la subiectul ăsta. Da. Trebuie mers la pas în comunitatea de romi din Florești. Pentru că Malurile Someșului este în vecinătatea comunității de romi. Și nu trebuie să ne ascundem după degete, sunt acolo probleme. Și chiar ieri am avut un dialog cu niște tineri romi care spuneau, doamne, dar cu cine ajută politicul pe noi? Și le-am spus și le spun și acum, noi, ca și administrație, ca și cetățeni, trebuie să mergem acolo și trebuie să încurajăm niște lucruri clare. Copiii trebuie să meargă la creșă, grădiniță, școală, absolut toți trebuie ajutați pentru asta. ONG-urile, asociația, cum e asociația Caris, care se ocupă de copii romi, trebuie să fie sprijinită. Trebuie să găsim câteva asociații, chiar și religioase, neoprotestante, ortodoxe, catolice, care se implice în comunitatea respectivă. Oamenii care sunt bolnavi trebuie ajutați sau care au handicap, iar cei care sunt apți de muncă trebuie încurajați și ajutați să lucreze în construcții, să le găsim locuri de muncă, pentru că se construiește foarte mult în Florești și sunt constructori care aduc forță de muncă din Nepal, din Filipine, din nu știu de unde. Deci trebuie să facem asta. Dacă tot am ajuns la domeniul sănătății, Daniel, e un alt punct important pe care noi îl avem în programul politic. Vrem neapărat să prioritizăm construirea centrului de permanență în Florești. A fost un proiect fanion pe care USR l-a avut în 2020 și o să spun așa în două vorbe ce înseamnă un centru de permanență. Practic e acel loc, spațiu în care medicii de familie se asociază, în care pot să consulte în timpul programului normal de lucru al medicului de familie, pot să consulte pacienții pe care au pe lista lor, iar după aceea, prin rotație, fac permanență și asigură acel minim de, intervenția de care avem nevoie sau acel minim ajutor medical de care ai nevoie prin centru de permanență, astfel încât să nu mai fim nevoiți ca pentru probleme minore să mergem să stăm cu orele la UPU în Cluj-Napoca sau la pediatrie pentru copii, când poate foarte multe lucruri ar putea să fie rezolvate cu la centru de permanență. Și aici chiar am un exemplu personal, am fost în situația în care cu fetița noastră, în loc să mergem la urgențe la pediatrie, am mers la un centru de permanență din Cluj-Napoca, unde am fost foarte bine tratați, am ajuns foarte repede, n-a trebuit să așteptăm, lucrurile s-au mișcat într-un merit și îmi doresc foarte tare ca și părinții, tinerii, dar și cei mai în vârstă din Florești să aibă un astfel de centru de permanență aici, în Florești, nu în altă localitate. Și lucrul ăsta nu înțeleg de ce
am irosit 4 ani de zile în care am fi putut să avem clădirea respectivă funcțională, în care am fi putut să avem medicii în contract cu Casa de Asigurări de Sănătate și lucrurile să funcționeze. Pentru că avem aici, dacă ne uităm în afara județului Cluj, sunt localități cu mult mai puțini locuitori care au astfel de centre de permanență și care funcționează tot timpul. Și aici are și un aspect în care se leagă de ce spunea Daniel înainte și trebuie să spunem lucrul ăsta. Un centru de permanență asigură acea minimă asistență medicală și pentru persoanele care nu sunt asigurate în sistemul public de sănătate. Și acum avem niște pași făcuți de actuala administrație, dar e prea puțin și prea târziu. Pașii, practic, sunt în acel studiu de fezabilitate, lucrurile chiar dacă a fost un proiect propus de către USR, a fost respins de actuala administrație publică locală sau cei care conduc administrația și după aceea a fost asumat de către administrație. Nu e o problemă că și l-au asumat. Până la urmă, floreștenii văd lucrurile astea. Dar e important să le facă. Și dacă ei nu pot să le facă, să lasă pe alții care vor să facă lucrurile astea. O întrebare. Haideți să luăm și de pe Tean Bogdan. Dacă ați fi de mâine primar, de unde ați scoate 10 șefi de departamente care să fie specialiști? Bun, aici sunt două direcții în care noi ne putem uita. Evident că avem nevoie de oameni profesioniști în administrația publică locală. Nu pot să spun nimeni că nu e nevoie de asta. Dar lucrul ăsta se poate întâmpla în două moduri. Fie aduci oameni din extern, care poate să dureze un pic mai mult pentru că ai nevoie de acea coeziune în echipă pe care trebuie să o creezi. Cât va dura? Cât estimăm? Sau ai posibilitatea ca din actualii funcționari ai primăriei să implici în tot ce înseamnă cursuri de profesionalizare, să poți să le pui la dispoziție astfel de cursuri, instrumente pe care, fără niciun fel de problemă, le putem acoperi și oamenii pot să participe la astfel de cursuri de profesionalizare, specializare, astfel încât să ducem lucrurile la un alt nivel. Că până la urmă, dacă oamenii au pe masă instrumentele, știu care este direcția în care trebuie să meargă, lucrurile se vor cerne. Cei care vor să facă lucruri rămân în continuare administrație și merg și fac lucrurile mai departe, iar ceilalți pe parcurs își vor da seama că nu sunt în locul potrivit. Eu am întâlnit doar oameni competenți, doar oameni competenți în primăria Florești la nivel de decizie de departamente. Chiar acum cu biroul electoral de circumscripție am întâlnit o doamnă care ne-a ajutat, nicio problemă. O singură mențiune, care am făcut-o și în 2020. Domnului Lădariu i-aș cere demisia. De onoare. Dacă mai are onoare pentru tot haosul urbanistic pe care l-a păstorit aici în Florești. Să vă uitați la cameră să spuneți acest lucru. Este arhitectul șef a fostului primar Șurea, păstrat de actualul primariu, arhitectul haosului urbanistic din Florești. Lui i-aș cere demisia de onoare dacă nu are onoare. Sau să se pensioneze, poate că este la limita de vârstă de pensionare. Dar în rest, eu am întâlnit chiar și în poliția locală, deși am auzit și niște critici față de anumiți polițiști locali, dar chiar și în poliția locală, eu când am avut o problemă, s-a rezolvat absolut totul. Deci toată stima pentru oamenii din primărie, nu avem absolut nimic cu oamenii din primărie, ba mai mult, noi credem că factorul politic din primărie e problema, nu funcționarii din primărie. Factorul politic e problema, care trebuie schimbat, bineînțeles. O altă întrebare. Ce vor face candidații din emisiune pentru vă zic, dar așa cum spunea și domnul Daniel, cred că mai mult politic situația decât profesional. Da, e foarte simplu și răspunsul nici nu trebuie să-l căutăm în alte părți. Eu nu vreau nu am intrat în politică ca să mă pensionez din politică și nici nu am niciun parti în zona asta. Până la urmă, unde e lege, nu-i tocmeală. Și noi trebuie să aplicăm legea. Asta vom face, nimic altceva. Dar să știți că în momentul de față există foarte mari protecții politice, mai ales către consilieri locali. Și o spun pe față, pentru că oricum voi face public în ultima săptămână ceea ce s-a întâmplat în decursul acestor 4 ani, în ceea ce privește consilierii PNL. Deci se va întâmpla acest lucru și cu consilierii USR? Adică vor fi protejați politic? Nu e problema de protecție politică, pentru că în primul rând, eu nu sunt în acel film în care să am de protejat pe cineva sau să fiu un scenariu în care să fiu nevoit să protejez. Nu, eu vin dintr-un alt mediu, vin din zona privată, acolo mi-am construit o carieră, acolo
practic am avut un parcurs profesional, nu depind în nicio formă de Veți avea vreo slăbiciune pentru vreun coleg de partid în sensul în care se constată că acesta a încălcat legea? Mă mai spun și o repet, unde e lege, nu-i tocmeală. Nu avem... Știți de ce vă spun acest lucru? Pentru că din sursele noastre ne spun că un consilier de-al dumneavoastră a fost, i s-a luat un teren tocmai în ideea pentru un proiect propus de actualul primar. Și dacă greșesc, nu știu exact Ședință cine este de consiliu local în acest an, colegul nostru consilier local, Dan Bitică, care, Dan Pitică. da, care Așa. o parte din proprietate din curtea unde el locuiește a fost o hotărâre de consiliu local, un proiect de hotărâre prin care se propunea exproprierea unei părți, cred că undeva la 80 de metri pătrați, dacă nu mă înșel, din curte, aproximativ, se propunea exproprierea pentru a lărgi drumul din zona în care locuiește și pentru a face loc, nu știu, unor autobuze care ar putea să treacă în viitor pe acolo. Și aici e foarte important de menționat că noi, ca și consilieri locali, am pus, în primul rând, interesul cetățeanului înainte. Stai bine. Și nu a existat niciun fel de zid politic în jurul colegului nostru care până la urmă a înțeles și el necesitatea unei astfel de exproprieri și e important să înțelegem binele comun. Când noi povestim despre situații punctuale în care vrei să-l protejezi pe X sau pe Y, păi atunci tu nu mai poți să-ți duci la îndeplinire planul pe care l-ai. Nu mai ai cum să ajungi cu soluțiile pe care vrei să le implementezi, pentru că o să depinzi de X și de Y la care trebuie să le rezolvi niște favoruri. Nu suntem în scenariul ăsta și am demonstrat-o deja. Adică avem lucruri care sunt deja demonstrate, pot să fie verificate, orice floreștean poate să se uite la ședințele de Consiliul Local, sunt lucruri publice. Și, practic, asta ne definește pe noi și ne duce în postura în care arătăm deschis cine suntem. Eu totuși am o nedumerire pentru că, fiind vorba de niște proiecte noi și de niște oameni vechi în Consiliul Local, că totuși trebuie să discutăm că PNL-ul a condus Primăria Florești de aproximativ 15 ani, sunt tot ei, da? Eu am fost copil, știu cum arăta partea de sud a Floreștiului, era doar arătură. Pot să spun că construcțiile astea nu sunt foarte vechi, nu? Sunt de vreo 10 ani, deci au fost construite oarecum sub dinastia PNL-ului, da? Și întrebarea mea este, cum poți să dai o autorizație de construcție, iar după 8 sau 10 ani să vii să iei la un teren înapoi că tu nu te-ai gândit că drumul, că nu-i bun drumul, că nu-i bun nu știu ce. Aici vorbim despre o incompetență a consilierilor locali, a celor de la urbanism, al juridicului. Adică omul a cumpărat o casă pentru că arăta bine așa cum era, da? Dau exemplul lui Bitică, dar bănuiesc că sunt mai mulți. Câți erau în... Acum probabil știi împrăști. Sunt mulți proprietari care au fost expropriați prin acea hotărâre. Da. Deci oamenii s-au trezit după 10 ani de zile că, bă, stați mai, dragii floreșteni, stați că eu nu m-am gândit bine atunci și trebuie să vă mai iau un pic din teren, că v-am dat prea mult și... Dar știți, domn primar, noi am plătit terenul ăla. Păi n-am nimica, nu asta e problema. Problema e că trebuie să ne reparăm noi greșeala. Problema de ce totdeauna trebuie să răspundă cetățean, adică să sufere cetățeanul și să nu sufere factorul politic care a creat această problemă. Eu apreciez lucrul ăsta și o să-ți dau cuvântul imediat, Daniel. Apreciez cuvântul, adică eu am văzut un sacrificiu la voi, în sensul în care l-ați sacrificat sau ați făcut un lucru bun pentru societate, dar totuși în același timp este o victimă a factorului politic acest om. Pentru că el nu trebuia să fie expropriat, astea trebuiau gândite de mult. Bun, dacă pui o dezvoltare... Trebuie să le dea trebuie să le dea o parte dintre contracandidații mei care au făcut parte din clasa politică, au fost în Consiliul. Nu v-ați certat între voi după aia?
Nu ne-am certat, pentru că Ați înțeles? sunt situații, da, e neplăcut, cred că nimeni nu-și dorește, să ne înțelegem foarte bine, Da. nimeni nu-și dorește ca pentru o proprietate pentru care a muncit, a pus bani deoparte, a construit și practic și-a dus o parte din viața acolo să fie expropriat. Nimeni nu-și dorește asta și nici noi nu venim acum să spunem că o să fim cei care vom expropria tot Floreștiul ca să rezolvăm probleme. Nu, sunt probleme punctuale care pot să fie rezolvate. Avem probleme cu trotuarele în foarte multe zone din Florești, că e și așa ne gândim la străzi, pe Florilor, pe Ioan Rus, zone în care nici nu ai trotuar, ai o bordură care o numesc Da, aici trotuar. trebuie menționat faptul că voi rectificați unele greșeli, nu sunteți făptașii acelor greșeli. Însă, eu repet, mie nu mi-e frică de costurile politice pe care le vom avea, pentru că va fi nevoie și de măsuri radicale de genul acesta. În anumite zone, soluțiile pot să fie transformarea străzilor respective în sensuri unice și atunci putem să avem și trotuar lângă, în anumite zone, dar în zonele în care lucrul ăsta nu este posibil și nu se va putea, va fi nevoie să facem expropriere și o spun drept și răspicat că e un lucru pe care îl vom face. Da, Chiar dar cu toate costurile politice Domnul aferente. Flaviu, vreau să vă zic că probabil nu m-ați înțeles foarte clar. Ceea ce veți face voi ca și exproprieri pentru oamenii respectivi, de fapt veți rectifica greșelile celor din trecut. Dar ăsta este sacrificiu și va trebui făcut. Dar pe viitor se va mai întâmpla acest lucru? Câtă Că asta vreme- este întâmplat. Noi acum povestim și iarăși îmi pare rău că o să duc din nou în discuție un subiect care se numește plan urbanistic general. Povestim despre plan urbanistic general de parcă, nu știu, a fost în dezbatere publică, e într-o etapă, nu mai știm nimic de ceva vreme despre el, nu se mai întâmpla nimic, n-a ajuns nici pe masa Consiliului și mai departe. Bun, păi atunci, ok, trebuie să ne hotărâm o dată. Vrem să avem un nou plan urbanistic general. Eu vă spun sigur că USR își dorește asta și USR împreună cu Ari vor face un demers real spre un nou plan urbanistic general care să rezolve și să limiteze haosul urbanistic. Adică nu se mai poate să mergem în aceeași zonă și în aceeași direcție în care riscăm în propunerea care a fost făcută să ne trezim cu zona și dezastru care există în zona Porii, de exemplu, să-l avem pe zona de nord a Floreștiului. Nu ne dorim asta. Ne dorim să avem un Florești aerisit și să avem soluții pe termen lung. De-aia noi avem un subiect foarte important în programul politic. O să revin iarăși la soluțiile pe care noi le propunem, care se numește stop blocurilor între case. Nu e normal, adică dacă tu ai un regim de înălțime și acolo sunt blocuri, sunt case, cum să vii să construiești tu un bloc care nu respectă nici regimul de umbrire pentru deînsorire și intervalele de timp de care au nevoie și găsim tot felul de tertipuri, de chichițe legislative ca să ocolim legea. Păi nu despre asta e vorba, adică am văzut în anii ăștia și în Consiliul Local găsești, ok, se poate că acolo este un studiu de trafic care spune că pe o stradă îngustă poate să circule încă pe atâția cetățeni care și așa și acum stau în aglomerație. Cum vine asta? Și atunci noi nu spunem că ne opunem urbanismul sau dezvoltării Floreștiului, Doamne ferește. Vrem să facem și să continuăm dezvoltarea Floreștiului, dar să o facem într-un mod organizat. Și asta se poate face printr-un nou plan urbanistic general. Adică în momentul în care ai un PUG în care sunt stabilite clar care sunt condițiile în care tu poți să construiești în fiecare zonă a Floreștiului, păi nu mai este la mâna consilierilor locali ce se construiește, pentru că acolo deja e prevăzut. Ok, asta pot să construiesc, nici nu mai am nevoie să mă duc să fac un plan urbanistic zonal, un PUS, pe care după aceea să-l trec prin derogare de la planul urbanistic general în PUG, de la PUG. O întrebare. Federația va fi invitată la crearea acestui PUG, să aibă un cuvânt de spus, să ne spunem și noi opinia? Eu cred într-un dialog care trebuie să fie cu toți factorii implicați, implicit cu federația, cu asociațiile de proprietari, cu cetățenii, pentru că noi chiar am făcut niște demersuri reale când a fost pus în dezbatere planul urbanistic general, i-a rugat pe cetățenii care ne urmăreau și pe online și pe resursele pe care noi le-am avut la dispoziție, să se uite fiecare în zona în care locuiește ce prevede noul plan urbanistic general. Ia uitați-vă ce regim de înălțime este acolo și să vină către noi, pentru că evident e nevoie de implicarea civică aici, de la fiecare cetățean, să vină către noi cu propuneri. Și spuneți-ne acolo ce ați vrea să facem. Ați vrea să, dacă acolo tu ești într-o zonă de casă și ai un regim de înălțime de P+4, păi cum poți să faci așa ceva? Nu poți să faci lucrul ăsta. E normal că trebuie să ai o zonă de casă care rămâne o zonă de casă. O să fac un anunț și după aia reluăm. Dragi floreșteni, în prima săptămână și săptămâna viitoare vor fi interviurile
Iar în ultimele 2 săptămâni vom ieși în stradă. Vom anunța public pe ce străzi suntem, pentru că vreau să-l invit pe domnul Udrea, inclusiv pe Daniel Meze, să mergem în locuri în care, exact cum spunea și dânsul, există probleme de tip arhitectural, adică sistemul de construcție și modelul pe care l-a aplicat PNL în Florești, în principiu, este dezastros. Atât din punct de vedere estetic, cât și util. Adică, dacă ne uităm, exact cum zicea, avem blocuri mari către sud, și am să vă arăt lucrul ăsta, și în spatele acestuia avem blocuri mici. Când crescența ar trebui să fi fost din partea de nord către sud, descrescent, să vină construcția. Adică nu poți să construiești în fața soarelui și după aia să cobori cu blocurile mai jos, că ăia nu mai au nicio lumină. Avem un Floreștean care tot ne sună, poate vrea să ne transmită ceva. Cum intră mesajele, ne cerem scuze, dar cred că nici nu se aude microfoane la noi. Mai avem o întrebare? Da, mai avem aici întrebări. Încă o întrebare să o iau de aici. Să mă uit atent. Te rog să completez. Adică o conducere competentă a primăriei Florești trebuie să meargă către asociațiile de proprietari și să spună, dragi oameni, cu ce vă putem ajuta? Și oamenii o să zică, dom'le, în principiu către federație, vrei să spun. Exact. Către asociații de proprietari care se constituie în federație și în tot ce înseamnă formă de organizare, cu atât mai bine că se organizează, că e mai bine. Și felicitări că ai organizat astfel de federații de asociații de proprietari. Și am să zică, dom'le, avem nevoie că avem un drum privat care e gros, neasfaltat, avem nevoie să-l rezolvăm, adică să-l asfaltăm, să-l salubrizăm, să-l dezăpezim. Și atunci trebuie mers la oameni, la administrație, dacă oamenii toți nu se pot organiza, hai să facem demersurile necesare, să asfaltăm acest drum, să-l curățim, să facem... Prima dată să-l transformăm din drum privat în drum public prin donații pe care... Aici aș vrea să fac o paranteză și să-ți aduc aminte că noi am discutat cu domnul Bogdan Pivariu și am spus așa: noi ne ocupăm de cetățenii care au drumuri private, îi ajutăm din punct de vedere juridic să rezolve problemele cu băncile, să-și facă cererile, să discutăm cu băncile, să vedem. În principiu, băncile au fost de acord, toate băncile, pentru că este inutil să păstrezi drumul și să nu poți să-l faci. Pentru că... Ce interesare, să păstrezi o ipotecă pe un drum. Dar e o problemă aici din punct de vedere juridic, că nu poate fi predat. Dacă un coproprietar nu este de acord, se blochează situația. Trebuie să mergem pe civil, să-l obligăm pe respectivul să accepte lucrul ăsta. Ei, și atunci, noi am spus așa, nu e nicio problemă, noi ne ocupăm de partea asta că ține de asociații și putem să le explicăm, pentru că dacă încărcăm sistemul administrativ cu 800 de asociații, va fi o coadă acolo de nu o să mai puteți de ea. Bun, dar asta trebuie să lucreze administrația publică cu organizațiile, adică cu federația. Dacă tu nu vrei să lucrezi, cum ai putea să faci lucrul ăsta? Noi venim să te ajutăm și tu nu-ți dorești. Adică asta înseamnă că tu nu ți-ai dorit ca să preiei. Și încă o chestie foarte importantă, dragi proprietari, administrația publică nu-și dorește probleme pe cap. Drumurile înseamnă problemă, asfaltare, întreținere, dezăpezire. Eu cred personal că există o înțelegere între dezvoltatori și primării care au zis, domnule, măi băiatule, păi știi, lasă, nu-mi da tu mie drumul, că vrei să mă umpli mie grădina cu probleme? Nu. Bagă-i mă pe gât la proprietari și se duc proprietarii acolo, iau contractele și notarii, bineînțeles, și ei sunt tot așa, nu le zic nimic, merg, zice, citiți contractul, ei citesc contractul, ajung în ipostaza în care zice, mă, dar nu se face curățenie pe stradă. Păi nu, de ce? Păi da, ești proprietar. Cine? Eu? Îs proprietar? Eu pe drum? Deci efectiv, dar eu am luat cu banca. E și la ipotecat. Și cum facem să dăm la primărie? Păi nu putem. Aici se blochează totul, dragi proprietari. Aici. Pentru că voi plătiți taxe. Țineți minte lucrul ăsta. Plătiți taxe către stat. Iar banii care ar trebui... Exact. Banii care ar trebui să meargă în dezăpeziri și în astea, probabil că merg în majorarea salariilor, în
poze cu Canon-ul, cu tot felul de la Ishtok și chestii de astea care, bineînțeles, probabil sunt plătite din bani publici. Nu știu, dar să ne spună domnul Bogdan Pivariu, pentru că rugăm frumos să ne spună câți bani a investit în presă din anul 2020. Știi că a făcut cerere oficială către primărie să ne spună câți bani de la presă. Nu ne-a răspuns. De ce? Ai confidențial. Am dat în judecată primăria Ai făcut lucrul ăsta? Da, am dat în judecată primăria Florești în speță pe Bogdan Pivariu, primar este ordonatorul de credit. X-ului stă banii noștri, banii publici. L-am dat în judecată ca să ne spună câți bani din banii noștri cheltuie presa ca să facă propagandă și să facă imagini. Banii noștri. Și acum așteptăm procesul care poate să rezolve în 2-3 când instanța de judecată îl obligă pe primar să facă public ceea ce este dat. Da, mai avem o întrebare. Se pare că e foarte interesați floreștenii de dezbatere și mă bucur. Întrebarea de la un floreștean vine: ce soluție aveți pentru canalizarea care ia la fiecare ploaie? Avem, nu știu să vedeți, dragi floreșteni, și în programul nostru politic. Eu cred că v-ați băgat, domnul Mândrea, într-o problemă care nu se mai sfârșește. E o zonă în care putem să povestim foarte mult despre problemele punctuale de canalizare în fiecare zonă a Floreștiului și spunem drept și cu alimentare cu apă potabilă și probleme cu alimentare cu energie electrică, adică nu avem numai cu canalizarea problemă, dar în mod evident trebuie să începem să le rezolvăm. Adică dacă noi tot așteptăm și am avut și eu de curând un video pe care l-am făcut într-o zi ploioasă, chiar pe strada Dumitru Mocanu, unde la fel ne trezim din când în când cu câte o baltă care uneori trece de nivelul glesnei și nu poți să traversezi dintr-o parte în alta. Bun, acum lăsăm la o parte că e iarăși o zonă în care nu avem nici măcar trotuare, da? Bun. Eu zic că toate lucrurile astea trebuie privite la pachet. Adică, ok, în momentul în care te-a pus să faci și trotuare acolo, evident că primul lucru înainte, da, te rezolvi problemele legate de canalizare. Măsuri există lucruri pe care le poate face primăria și administrația pentru a rezolva punctual fiecare zonă, la fel cu alimentarea cu apă potabilă. Trebuie să ne apucăm de ele, adică cumva dacă noi toți stăm și povestim, mai trec încă 4 ani și iar nu se întâmplă și să avem numai probleme din astea punctuale care încă nici nu știu dacă sunt rezolvate sau nu pe Florilor și în alte zone. Adică noi trebuie cumva să începem să dăm drumul la marile proiecte de care Floreștiul are nevoie. Și ăsta e un lucru pe care eu mi-l asum în fața tuturor, că vom da drumul la proiectele de care are nevoie Florești. Ce primar să fii tu, să te uiți la Florești de la Florii, unde se face lacul ăla imens acolo la fiecare ploaie și să nu te gândești, hai să faci apă pentru aminește. Vreau să vă spun să vă pregătiți pentru că de fapt astea în realitate sunt restanțele PNL-ului, da? Deci sunt probleme cauzate de partidul PNL care a fost 15 ani la putere și care acum se transformă în restanțe PNL pe care voi trebuie să le găsiți soluții. Acum, în toată emisiunea, nu o să putem discuta, dar vreau să-i anunț pe urmăritor că va mai fi invitat Flaviu și cu Daniel Meze și o să anunțăm și acest lucru pentru că nu o să putem să cuprindem tot pentru că durează foarte mult și acolo vom discuta iarăși și despre soluțiile pe care le aveți la aceste probleme pe care tot le semnalează oamenii din comunitate. Ok, și trec la următoarea întrebare. Salubritate, apă și canalizare. Actorii principali care trebuie să decidă operatorii să participe la negocierea contractelor sunt asociațiile de proprietari. Cred că aici, da, ți-am pus și ochelare că nu văd prea bine, cred că aici, că am citit-o dinainte, aici vrea să fac o paranteză. Domnul Bogdan Pivariu, când a venit Supercomul, când trebuia să vină Supercomul ca și operator în Comuna Florești, a invitat, bineînțeles, nu toate asociațiile, că asta și zicea, a invitat administratorii de condominii. Și le-a spus în felul următor: semnați contractele că se poate, adică administratorii să semneze în numele asociațiilor, ceea ce este ilegal. Noi am ridicat problema asta. Ok. Am ajuns la concluzia că
A venit Supercomul, dar a venit în forță și obligat, băgat pe gâtul asociațiilor. Fără a se negocia un contract, fără a exista o organizație care să pună condiții în contractul cadru și să specifice clar, asta nu ne convine, asta nu vrem, asta vrem să se întâmple când nu se ridică gunoiul. Am ajuns în ipostața că 800 de asociații de proprietari, și avem probe în acest sens, în fiecare lună sunt prejudiciate de această firmă. Pe de altă parte, discutăm despre colectarea deșeului municipal, care nu se face selectiv. Deși este facturat selectiv, el în realitate nu este selectiv. Și mai ales că în cazul în care tu strângi tot într-o singură mașină, există clar certitudinea că nu mai putem vorbi despre un cântar și cântărire a celor deșeuri. Ce soluții vedeți și găsiți pentru aceste lucruri? Federația va fi chemată. Aici, soluția Deci invitat. În primul rând încep de la dialog. Pentru că dacă nu există un dialog, degeaba povestim că nu ai cum să identifici soluții. Atunci trebuie să inviți, trebuie să luăm așa, legea, da? Ce prevede legea, care sunt atribuțiile administrației publice locale în această poveste, ce poate să facă administrația, ce poate să facă asociațiile de proprietari, da? Și împreună găsim soluții. Acum, e clar că discutăm despre un contract, da? Primăria Florești, dacă noi povestim acum despre Primăria Florești sau rolul pe care noi îl avem, este un contract care e la nivelul județului. Nu e un lucru pe care putem noi să-l schimbăm sau o să schimbăm punctual într-o zonă sau altă, dar trebuie să ne asigurăm că se respectă legea. Și trebuie să ne asigurăm că un contract principial reprezintă voința între două părți. Atunci exact. E normal că un contract să treacă și printr-o fază de negociere, pentru că dacă nu este o negociere înainte, este un act de adeziune și nu se mai numește contract. Este cam un contract abuziv, se numește asta în termeni Și e un act de adeziune pentru că aderi la niște politici și reguli pe care cineva ți le pune în față. Și atunci e normal, trebuie să facem o negociere care trebuie să fie una justă pentru ambele părți. Numai așa pot să funcționeze lucrurile. Acum, cadrul legal pe care îl are primăria în care poate să acționeze, evident că acela va fi... Bineînțeles, noi am discutat și cu ADI, adică asociația care se ocupă de salubritatea municipală și care coordonează operatorul și care sancționează operatorul, inclusiv cu domnul Tișăs, prefectul județului Cluj, și am transmis și am făcut probațiunea că această firmă încasează mai mult decât ar fi normal. Acum, la un nivel de asociație, dacă dau un exemplu, să calculezi greșit, să nu-i spun altfel, și pui în plus factura cu 200-300 de lei, facem un calcul la 900 de asociații. Care este prejudiciul la nivel de comună în contextul în care acest operator nu este supravegheat de nimeni? Deci trebuie să spunem iarăși un lucru pe care nu știu dacă floreștenii știu. În ADI Ecometropolitan, reprezentantul Floreștiului este chiar primarul. Da? Și el când merge acolo la discuții, merge cu mandat de la Consiliul Local pentru tot ce înseamnă măriri de taxe de salubritate sau decizii care se iau la nivel de ADI Metropolitan, se iau prin Consiliul Local sau trec prin Consiliul Local. Și ce poate să facă sau ce putem noi să facem este să expunem aceste probleme și să le ducem, și ar fi normal, practic, ca și primar ai o obligație, cel puțin morală, dacă nu și legală, față de factorii și actorii pe care tu i-ai în Florești, cum sunt asociațiile de proprietari, să te duci mai departe și să le pui pe masă celor din ADI Metropolitan. Ești reprezentantul Comunei Florești acolo. E normal să faci asta. Adică discutăm despre niște lucruri care poate firești și normale și care nu se întâmplă. Deci, tot așa că mergi la Paște Florești, vezi o serie de puncte de colectare a gunoiului care nu sunt proprii, nu sunt improprii. Nu vezi destul de pubele. Vedem cu toții și nu trebuie să ne ascundem după degete. Astea tot restanțe ale PNL-ului sunt. Vedem căruțe cu romi care vin și scotocesc prin gunoaie. Vedem oameni sărmani cu căruciorul, caută pâine uscată, lasă acolo, pune și colectează. Deci noi putem să ne facem că nu vedem aceste lucruri. Și
o primărie responsabilă, trebuie să ia niște decizii. Și pe de-o parte, cum am spus că trebuie mers în comunitate de romi și rezolvate problemele sociale de acolo. Deci ajutați oameni care nu pot munci, care au handicap, care sunt în vârstă, trebuie ajutați. Dar noi trebuie să vedem aceste puncte de colectare a gunoi și să le standardizăm cumva. Adică să știm, dom'le, ăsta e modelul, îl punem în Florești, câte pubele trebuie, care-i pentru hârtie, care-i pentru carton, care-i pentru sticlă, care-i pentru menaje. Încurajați floreștenii să plătească mai puțin, deci încurajați floreștenii să plătească selectiv și să plătească mai puțin și rezolvați terenul astea. Acum vreau să fac o paranteză pentru că participasem la acea ședință unde au fost invitați și administratorii. Întrebarea mea a fost următoarea către domnul primar și către reprezentantul Supercom. Unde se duc banii încasați de pe deșeurile selective? Întrebarea mea a fost asta și am să vă spun, o să vă dau și răspunsul. De ce? Pentru că eu văd lucrurile din altă perspectivă. Adică, dacă omul selectează, trebuie stimulat. Și vedeți ce efect are colectarea sticlelor, bidoanelor de plastic. Acum sunt cozi ca să se predea acele bidoane și bănuiesc că și în sistemul selectiv ar funcționa tot la fel. Și de asta l-am întrebat pe primar unde se duc banii. Bineînțeles că amândoi au pus capul în pământ, unul se uita pe sus, ăla pe jos și la un moment dat mi-a răspuns Supercomul, dar reprezentantul cu o jumătate de gură la noi. Și am întrebat de ce la voi. Aici am să fac iară, deschid o altă paranteză sau acoladă care să vă zic de ce trebuie să participe organizațiile la contractul cadru atunci când el se concepe de către ADI, pentru că noi puneam problema asta, ridicam problema asta, în ce sens? Pentru că eu am vrut ca o parte din banii respectivi să meargă către asociațiile, proprietarii, cetățenii care sunt dispuși să selecteze, adică să colecteze selectiv, da? În contextul în care tu stimulezi o asociație și crede-mă că la nivel de asociații sau ansambluri rezidențiale unde vorbim de mii de apartamente în care înmulțim la minim cu 2 și deja dacă avem 2000 avem 4000 de inși care stau acolo, se strâng niște lucruri, se încasează. Pe de altă parte, unele surse ale noastre spun așa: se încasează bani de către operator odată pentru, cum îi zice, pentru colectare, da? Ne ia operatorul banii. După aceea, Uniunea Europeană, și dacă greșesc, te rog să mă corectezi, mai dă pe kilogram iarăși niște bani pentru că colectează selectiv și a treia oară este vânzarea lui. Care sunt în valorificare și care, în mod normal, ar trebui să se întoarcă către cei care colectează selectiv. Adică ar trebui să existe acea incentivare a celor care colectează selectiv, pentru că asta vrem să stimulăm. Bun, acum, clar că sunt lucruri care e foarte bine să le aducem în discuție în spațiu public și trebuie să găsim soluții punctuale ca să le și rezolvăm. Adică trebuie să facem niște pași concreți în a deschide astfel de dezbateri și discuții și cu reprezentanții Supercom și cu reprezentanții ADIECO Metropolitan. Și am văzut și la interviul de la Recorder că este o mafie a gunoaielor în toată țara. Aurul mirositor îi spune. Este o mafie a gunoaielor și noi trebuie să luăm atitudine ca societate civilă, ca și oameni implicați în administrația publică locală. Normal ce se întâmplă. Miroase în Cluj de multe ori. Ce se întâmplă la groapa de gunoi? Sunt multe arderi de gunoaie ilegale. Noi nu știm de ce pula aia. Eu se ard gunoaie ilegal și noi, copiii noștri, miros aer poluat. Nu, eu cred că, de fapt, în realitate, tot acest proiect de colectare selectivă este o mascaradă care să arete Uniunii Europene că pe hârtie apar colectările și se fac colectările selective, dar în realitate nu se colectează nimic. Pentru ca noi să scăpăm de ce? De acele sancțiuni grele pe care le aplică Uniunea, da? Și atunci tu te duci acolo. De asta am avut o discuție cu cei de la Supercom și ne-am zis așa: domnule,
În contract nu poate să existe, atenție, două modalități de facturare. Adică ori facturezi pe număr de persoane și atunci scrii 50 ori 15 lei, ori scrii kilograme. Pentru că nu poate, deci un contract nu poate să conțină două modalități de facturare, pentru că nu, atenție, ANAF-ul, dacă auziți aceste lucruri, vă rog frumos să vă autosesizați, parchetul, toți sesizați-vă și mergeți și vedeți ce acolo. Pentru că asta se întâmplă în Florești și nu numai în Florești, în toată țara, că primim mesaje din toată țara. Supercom activează și am impresia că este o mânăreală aici în acest complot al aurului mirositor din care se produc enorm de mulți bani și nimeni nu face nimic. Primăria, asta este întrebarea mea, primăria va fi dispusă, pentru că ziceai că da, într-adevăr el este, și asta este adevărul, domnul Pivariu era reprezentantul Comunei Florești. Dacă organizație vine și îți spune, vezi că se fură și se încasează mai mult decât se ridică. Mai mult, noi am avut sesizare că 2 săptămâni nu a fost ridicat gunoiul, dar ei au facturat o lună. Și când le-am spus, păi în contract scrie că trebuie să ne dea 3%, nu ne dă bani înapoi Supercomul. A primit sesizarea, cum îl cheamă, Bogdan Pivariu, deja m-am urât îl numesc. Efectiv, cum să vă zic eu, aceste implicări te termină din punct de vedere psihic să vezi că duci o luptă cu un sistem atât de bine organizat și mai mult Câți mai vin? 5-6 de Facebook. Cu conturi false și troll și te atacă. Și îți mănâncă toată energia, tot ceea ce tu vii cu bună credință să te lupți pentru niște victorii. N-ai cum să nu mai ies perfect. Eu mai ies perfect decât o dată. Cred că e foarte important, domnul Marcu, e foarte important să clarificăm un aspect. Noi avem în spate pe floreșteni. Și asta e mai important decât orice complot sau orice partipriori politice sau înțelegeri pe sub masă pe care le au cei care au condus până acum Florește. Despre asta e vorba. Și lucrurile pot să vină și se vor schimba tot despre cetățeni, pentru că sunt foarte mulți oameni care mi-au zis, zice, păi da, degeaba mă duc la vot că nu se schimbă nimic. Ba da, se schimbă. Și lucrurile se schimbă atunci când o să avem o rată și un grad de participare masiv la vot și mă aștept ca lucrurile astea să se întâmple 9 iunie, pentru că altfel povestim degeaba. La fel cum l-am schimbat pe primarul Șulea, putem schimba și pe primarul Pivariu. Dar trebuie să menționăm faptul că în principiu nu doar domnul Șulea este, pentru că degeaba eliminăm... Nu, ca să nu înțeleagă floreștenii greșit. Pentru că noi eliminăm nu l-am eliminat pe Șulea, s-a schimbat ceva? N-am problemă cu Șulea. Deci care e toți votanții lui Șulea, pentru că Șulea mai pot să candideze, să le voteze pe noi. N-am o problemă. Deci, ascultă-mă un pic, Daniel, să se înțeleagă foarte clar. Problema nu este doar Șulea, problema este în esență, pentru că nici acum, l-au dat floreștenii jos pe Șulea, ok, noi ne focalizăm pe Șulea. Problema cea mai gravă, cauza, că vorbim de cauza, cancerul societății, în momentul de față, este PNL-ul și trebuie să o recunoaștem. Trebuie să ne întoarcem la programul pe care noi îl propunem în fața cetățenilor și eu pot să vă zic un singur lucru, dragi floreșteni, cu bun simț și cu responsabilitate, schimbăm Floreștiul și îl schimbăm în direcția în care trebuie să-l ducem. Și eu vreau să mă duc din Florești, cu capul sus, cu coroana pe să nu fie rușine că am stat 4 ani de zile în Consiliul Local, pe postul de consilier local, pe postul de viceprimar, și să-mi fie rușine că n-am făcut nimic. Deci vreau să mă duc eu om și mai orgolios și am niște principii. Adică nu o să mă fac de râs acolo. Nu o să iau bani, nu o să fur, nu o să iau păgi, nu o să iau alte interese particulare sau nepatrimoniale. Știi că ești filmat în momentul ăsta. Și o să vreau că va fi proba asta. Între ghilimele, din onoarea și orgoliul că am făcut ceea ce trebuie pentru Florești. Și pentru Florești.
Am înțeles. Am discutat despre proiecte, am discutat puțin despre soluții. Zic că emisiunea are deja o oră jumate. Vreau să vă invit la următoarea, pentru că probabil sunt atâtea probleme încât nu ne-ar ajunge un mandat ca să le vorbim, dar în principiu ideea este clară. USR-arii sunt motivați să lupte, au voința de a schimba ceva în Florești, sunt o oportunitate a schimbării în Florești, pentru că în momentul de față trebuie să știm că există AUR, PSD-ul și UDMR-ul care, în opinia mea, UDMR-ul, dragi Magyar, tessék parancsolni, tudom magyarul beszélni is, dar trebuie să înțelegeți că nu aveți, din punctul meu de vedere, 4-8 ani de zile și până acum, în afară să încaseze pensie specială viceprimarul Comunei Florești, e ca și inexistent. Domnul Zoltan, am o întrebare pentru dumneavoastră. Știți cumva unde este biroul dumneavoastră? Asta e întrebarea mea pentru el. Pentru că nu-l văd activ, nu-l văd în Consiliu, nu-l văd cu proiecte. Maghiarii nu au ceea ce au cerut. Și atunci ce rost are să mai votezi un astfel? Ca să ce? Să mai cheltuim bani degeaba? Voi ce veți face cu entitatea maghiară? Ultima întrebare. Ce vă propuneți? Faceți vreo diferență între etniile existente în Comuna Florești sau toată lumea este egală în fața noastră? Cu siguranță nu, pentru că până la urmă administrația publică și rolul unei administrații publice este să unească pe oameni. Și de asta trebuie să avem politici publice care să aducă pe oameni la un loc, să avem spațiile, că noi am propus, acum n-am apucat să povestesc despre toate proiectele pe care noi le-am adus în fața cetățenilor, dar am propus, vrem să avem parcuri, dar când spun parcuri nu mă refer la cele mici spații verzi doar cu un mic loc de joacă și atât. Nu, avem nevoie de acele parcuri în adevăratul sens al cuvântului, adică parcuri funcționale. Și rolul lui să aducă comunitatea la un loc. Și aici, cum să facem noi diferența de etnii? Până la urmă, rolul politicii și rolul administrației publice este să-i unească pe oameni și pe cetățeni și să creștem nivelul și gradul de bunăstare în comunitatea din care facem parte. Despre asta e vorba. Da, cred că odată cu trecerea timpului a crescut și aroganța PNL-ului în sensul ăsta. Adică la ce spun aroganță? În sensul în care tu mergi să îi ajuți, pentru că am întâmpinat exact lucrurile astea, am fost să plantăm 1000 de pomi, am cerut acordul directoarei de la Dumitru Țăuțan, a fost de acord, a fost chiar încântată. Am zis, haideți să implicăm și copiii, pentru că așa am fost și eu învățat când eram copil și știu că omul care lucră pentru un lucru știe să-l prețuiască. Și atunci, dacă i-am fi pus pe copilași să participe la astfel de acțiuni, acolo, la școală, ar fi foarte bine pentru societate, pentru că, la urmă urmei, nu i-ar rupe, e tot ei. Problema este că am cerut, la un moment dat a zis doamna directoare de la Liceul Dumitru, trebuie să vorbim și cu domnul Scrivariu, că totuși și domeniul public și zic, da, nicio problemă, îl sun, eu eram în foarte bune relații, adică în relații de astea, gândindu-mă că, domnule, nu, oricum e băiat tânăr, e mai tânăr ca mine, adică vreau să aibă altă viziune, nu politică. Pentru că i-am spus foarte clar, nu contează cum vii. Tu veneai civic, nu politic la el. Da. Nu contează cum vii în primărie, contează cum pleci. Ei, acum, momentul de față, Bogdan, dacă vei pierde, îți vei da seama cum ai plecat de acolo. Exact ceea ce ți-am spus. Și ideea a fost să termin până la capăt. I-am scris lui Bogdan și i-am zis, domnule, vreau să plantez acolo. Păi să vezi că nu se poate, că primăria trebuie să fie pe tapet. Păi, stai un pic, aici nu înțeleg. Aici e concurență de notorietate sau e vorba să hai să facem ceva? Sau cum lucrați voi? Hai să ridicăm să-l duceți? Sau hai să ridicăm să-l ducem? Deci aici vreau să văd deschiderea voastră și a ta mai ales. Tu trebuie să mă sprijini pe mine. Acum 4 ani Noi le-am semnat. Da. Și apropo, da, mi-a trecut supărarea. dar nu pentru că probabil că erai supărat că nu
nu eram polit. Am crescut eu ăștia 4 ani, m-am maturizat și eu și pot să abordez. Acum te întreb ce părere ai despre federație? Am o părere bună. După 4 ani. Ca să spun sincer și direct așa, tu mi-ai întrebat tot ce așteptări. Eu n-am crezut că tu o să poți să faci un ONG. Eu n-am crezut că tu poți face o federație. N-am crezut că o să pot face un podcast. Pentru că, dați pește, nimeni n-a făcut podcast în Florești ăsta. A făcut Nicu Marcu. Și îl felicităm pentru asta. Bine, rău, până a făcut cu bâlbâiel, cu tone. Îl face, noi putem vorbi și ceilalți care andează pot vorbi. Deci, mai întâi cu tot ce așteptări și te felicit pentru asta și bineînțeles că eu pot lucra cu orice din Florești. Mai de mult am apărut și la Antena 3 și m-a spus de ce acolo la Antena 3 că e Voiculescu, că e Varan, oriunde pot să vorbesc despre probleme. Bine, n-aș vrea să ne compar cu orice. Îți doresc o carieră de podcast mult mai tare ca și cei de la Antena 3. Deci, putem lucra cu oricine, n-avem o problemă, n-avem partidu, interesul Floreștiului să fie în mijlocul discuțiilor noastre și cred că vom putea rezolva probleme. Și vreau să mai spun că există liceul Tăuțan. Colegul nostru, Rareș Giurgiu, chiar ne spune că este o problemă cu copiii care învață trei singuri acolo. Și acum este o întreagă problemă. Vrei să lăsăm asta pe data viitoare ca să discutăm despre probleme și asta am vrut să o ridic. Haideți să o lăsăm pe data viitoare în sensul în care domnul Flaviu Udrea, lista e plină, sunt restanțe, multe dintre ele sunt restanțele PNL-ului, ceea ce n-a reușit să facă sau ce a făcut mai mult prost și asta trebuie să o recunoască, dacă nu le convine, poate să vină, atenție, vă rog din suflet, sunteți invitați public ca să participați, indiferent de etnie sau culoare politică, că e PNL, că e USR, că e ARI, că e AUR, toți și ceilalți au înțeles podcastul, scopul acestui podcast. Cel bătrân, că l-am văzut pe afișă. Da. Ideea e în felul următor. Îl invităm și pe domnul Bogdan Pivariu, domnul primar Bogdan Pivariu, să vină să ne explice, pentru că în partea a doua vom discuta despre competențele funcționarilor publici din primărie, problemele cu care se confruntă cetățenii din Comuna Florești, ce veți face în sensul ăsta, ce abordare veți avea în fața funcționarilor care nu prezintă competențe pentru funcția care o dețin. Dragi floreșteni, o ultimă întrebare pentru voi. Pe mâna cui vom da Florește? O să vorbesc eu primul să las pe Flaviu. Dăm pe Flaviu ultimul, ca să fie el care încheie această emisiune. Dăm Florești pe mâna lui Flaviu Udrea ca și primar. Dăm Consiliul Local pe mâna Alianței Uniți pentru Florești, USR plus ARI. Asta este soluția care poate să schimbe în esență ceva în Florești. În 9 iunie, vă așteptăm la vot. Trebuie să facem o schimbare și să schimbăm direcția în care ne îndreptăm în Florești. Schimbarea începe în 9 iunie. Dragi floreșteni, vă mulțumim că ne-a transmis întrebări și oricum mai erau încă întrebări. Ne cerem scuze celorlalți care n-am reușit să le răspundem. Putem să facem în felul următor. Ai putea să mi le trimiți toate și o să încerc să le răspund la fiecare punctual. Da, ideea este în felul următor. Vrem să ne încadrăm într-o oră jumate în podcast, să nu depășim prea mult. Vreau să abordăm aproape toate subiectele care sunt posibile și mai ales cele care sunt principalele cauze pentru funcționarea deficitară în ceea ce privește economia, infrastructura și educația. Le vom lua pe rând, vom discuta și cu ceilalți invitați și înainte de asta aș vrea să-l întreb pe Flaviu Udrea, sunteți dispuși să colaborați și cu celelalte partide în sensul de a îmbunătăți viața cetățenilor din Comuna Florești? E foarte important și țin să menționez acest aspect. Toți cei care vor ajunge în Consiliul Local au în spate voturile cetățenilor. Eu nu o să-mi permit să calc peste asta și vreau să fie foarte clar înțeles pentru toți care ne urmăresc. Atunci când o minoritate, majoritate au decis să trimită niște oameni în Consiliul Local,
vor fi tratați cu respect egal din partea mea, în primul rând, și mă voi asigura că voturile care stau în spatele lor sau ceea ce doresc oamenii care au dat acele voturi vor ajunge pe masa Consiliului și ideile bune pentru Florești și pentru floreșteni le vom vota indiferent de culoarea politică. Nu contează culoarea politică, contează să schimbăm direcția și să ducem lucrurile înspre interesul cetățeanului, care asta trebuie să facem. De fapt, de aia sunteți acolo până la urmă urmei. Dragi floreșteni, stimați proprietari din toată țara, vom discuta în materialul următor și despre asociațiile de proprietari, vă promit, pentru că știu că este o problemă la nivel național și vreau ca Floreștiul să fie un exemplu de urmat în toată țara. Și cred că voi putea să conving noul primar să înțeleagă că iluminatul public și străzile frumoase nu sunt îndeajuns pentru ca o comună să fie la nivel european. Trebuie să existe și condominii bine construite, și asociații bine organizate, și cetățeni care să se implice. Pentru că știu foarte bine și o știu pe propria experiență, voi ați lăsat voința jos din cauza că ați fost respinși tocmai de cei care trebuiau să vă ajute. Încă o dată vă mulțumim că ați participat la podcast. Vă așteptăm mâine seară la ora 19, invitați Alin Coleșa, deputat AUR, și candidatul pentru primăria Florești, Adamuță Cătălin. O seară frumoasă în continuare. Seară bună tuturor! Stai, nu da scroll, nu ignora acest mesaj. De ce? Pentru că ești direct implicat și afectat de ceea ce urmează să-ți arăt în următoarele materiale. Este crucial să descoperi ce s-a petrecut cu Floreștiul în ultimii 4 ani. Sunt Nicu Marcu, membru fondator al platformei organizației civice Federația Asociațiilor de Proprietari Florești, iar în cadrul podcastului civic numit Pe mâna cui vom da Floreștiul, veți afla despre cum proiectele destinate comunității din Florești sunt blocate de către administrația publică locală condusă de primarul Bogdan Pivariu, membru PNL Florești. Veți afla cum politica interferează cu serviciile oferite de operatorul de salubritate, afectând cetățenii prin aplicarea unor taxe mai mari nejustificate pentru gestionarea și colectarea deșeurilor menajere. Veți afla despre incompetența funcționarilor din primărie și poliția locală plătiți din banii voștri publici, care prin acțiunile lor de incompetență lezează drepturile cetățenilor și cauzează prejudicii întregii comunități. Veți afla despre modul în care anumiți membri PNL din Consiliul Local Florești sunt protejați de către funcționarii publici cu funcții de conducere din cadrul primăriei Florești pentru acțiunile ilegale pe care le comit și în spatele cărora se află primarul Comunei Florești, Bogdan Pivariu. Veți afla despre cum sunt catalogați locuitorii din Comuna Florești de către Mandi Alexandru Cristian, directorul executiv al Poliției Locale din Comuna Florești, om numit în fruntea instituției de către primarul Bogdan Pivariu. Veți afla care sunt interesele și avantajele financiare obținute indirect din proiectele imobiliare aprobate cu votul majorității membrilor PNL din Consiliul Local Florești și care sunt repercursiunile acțiunilor acestora asupra comunității floreștene. Veți afla cum autoritățile locale și angajații primăriei Florești, împreună cu primarul Bogdan Pivariu, au încercat să reducă la tăcere Federația Asociațiilor de Proprietari Florești, aplicând aceste amenzi ilegale în valoare de mii de lei, doar pentru că a intervenit în apărarea drepturilor cetățenilor și a exercitat presiune asupra funcționarilor primăriei pentru aplicarea corectă a legii în cazul unor consilieri locali. Mai mult, în cadrul emisiunii de podcast live vor fi prezenți oameni importanți din comunitatea floreșteană care au puterea de a schimba în bine viitorul comunității noastre, invitați precum membrii ai Consiliului Local Florești,
viitori candidați pentru funcția de primar, foști lideri politici locali care își vor expune public soluțiile și proiectele pentru a salva Floreștiul din impasul economic și urbanistic în care se află în momentul de față datorită partidului politic PNL condus de actualul primar Bogdan Pivariu. Amintește-ți un lucru esențial. Democrația devine nocivă pentru societate atunci când membrii unor organizații politice, ori oameni cu interese financiare, ori persoane corupte, merg la vot în locul tău pentru a influența în favoarea acestora decizia politică, în timp ce tu stai acasă, privești și te complaci în această situație. Toți cei care merg la vot pentru interesele lor politice și financiare vor câștiga, în timp ce tu vei pierde și de această dată. Vor putea salva viitorii candidați Floreștiul din impasul economic și urbanistic în care zace de ani de zile? Întrebarea este simplă. Pe mâna cui vom da Floreștiul? Nu uita, răspunsul este la tine. Dacă nu vrei să te lași păcălit în următorii 4 ani de promisiunile politice ale administrației publice locale din Comuna Florești, te invit să vizionăm împreună seria unui podcast civic exploziv numit Pe mâna cui vom da Floreștiul, un podcast realizat cu sprijinul Federației Asociațiilor de Proprietari Florești, în cadrul căreia vei putea descoperi ce s-a petrecut în ultimii 4 ani în Comuna Florești. Pe 9 iunie 2024, mergi la vot, fii responsabil și nu lăsa democrația să devină nocivă pentru tine și copiii tăi. Rămâi alături de FAPF, organizația de care fiecare proprietar are nevoie. Prezentul podcast are ca scop pregătirea și informarea cetățenilor despre modul în care funcționează sistemul social-politic, precum și creșterea responsabilității morale